Bună ziua, suntem în data de 26 iulie 2010. Ne aflăm în localitatea Breasta, județul Dolj, la ferma domnului Vasile Teodor și Vasile Maria, unde au folosit produsul Humusil în cultura de căpșuni. Deci și cultivă ce suprafață, doamnă ingineră? 1 hectar jumătate. Și ce ați constatat în urma folosirii produsului Humusil la cultura de căpșuni? Plantele sunt mult mai viguroase, cantitatea de fructe este mult mai mare, iar cantitatea fructului este fantastic. Coloritul este mult mai intens, fructele sunt foarte gustoase și foarte dulci. Și cumpărătorii când cumpără? Sunt foarte mulțumiți, iar ce am mai constatat, perioada de păstrare este mai mare față de anul trecut, când nu am făcut tratamentul cu Humusil. Comparativ cu tratamentele chimice, cât le-ați redus în momentul când ați folosit? La jumătate. Deci se poate? Se poate foarte bine cu Humusil, dacă îl aplici la timp. Se reduc tratamentele cu Humusil, planta este mult mai rezistentă. Da. La ce ați mai folosit la alte culturi? La pepeni verzi. Mergem să vedem și cultura de pepeni. Tot în localitatea Breasta suntem, în județul Dolj, la 5 km de Craiova, unde produsul Humusil a fost folosit și la cultura de pepeni. Câte tratamente ați făcut? 2 tratamente am făcut, din mai multe cauze. N-am putut să fim atenți cu cultura de pepeni, pentru că am avut și altă cultură care mi-a creat foarte multe probleme. Și din această cauză am făcut numai 2 tratamente cu Humusil. Dar ce producție estimați? 70 de tone. Am un hectar jumate și n-am voie să ne obțin 70 de tone. Haideți. Și ce spun oamenii care cumpără? Sunt foarte mulțumiți, calitatea fructului este deosebită. După cum vedeți, fructele sunt au o medie de la 8 kg, iar cel mai mare fruct a fost de 17 kg 600. Deci se vede cât este de crocant miezul și roșu și foarte dulce. Miere. Așa este. Mai mult fermierul român, când ajunge să culeagă producția și să vândă, să înceapă să o valorifice la un preț. Ați constatat și diferența de preț față de Da. Anii sigur că da. De ce? Clienții care vin și cumpără? Clienții care vin și cumpără, în primul rând, calitatea face prețul. Da. Și n-ai ce să le reproșezi la fructele astea. Și produsul Humusil și-a făcut datoria. Face calitate. Da. Face. Ce ați observat la căpșuni, a zis că rezistă mai mult la pepeni? De asemenea. De asemenea rezistă mai mult. Nu se strică așa repede? Da, păi nu vedeți că planta fructă este foarte sănătos și nu avem... Cu ploile care au fost? Cu ploile care au fost. O să cântărim acest pepene să vedem cât are. Cam cât culegeți așa pe zi din suprafața asta? Cam 3-5 tone. Pentru că le-am pus eșalonat, nu am pus... Din suprafața de 1 hectar? Din suprafața de 1 hectar, da. Culegeți 3-5 tone pe zi? Da. Asta e bine, domnule. E bine. Acum, dar când vă chinuiați cu răsadurile și cu munca, nimeni nu venea să vă ajute. Asta e. Toate au un început, Sincer? Sincer, să spuneți. Nimic. Deci niciun fel de îngrășământ chimic. Gunoi de graș? În anul trecut am avut pe suprafața respectivă, unde acum am cultivat pepenii, un hectar de orz. L-am trăirat, l-am incorporat în sol, paiele și deci ați folosit materia organică, microorganismele au lucrat. Și apoi, în momentul când Humusilul a venit, am început și el să le descompună. Da. Deci Humusilul, după părerea mea, și-a făcut pe deplin efectul, în sensul că absolut niciun fel de îngrășământ complex, niciun fel de îngrășământ chimic foliar nu s-a dat decât Humusil. În perspectivă intenționez să folosesc cât mai mult pe toată suprafața. Ce suprafață cultivați? Suntem încă micuți, după cum v-ați dat seama, și încercăm să mergem cu pași mărunți, dar sigur. Avem o suprafață aici de 15 hectare și intenționăm să facem agricultură naturală, tradițională. Gunoi de graj și gunoi de graj îl avem. Humusilul îl avem. Nicio problemă, Humusilul avem. Poftă de muncă avem. Spor la treabă, doamne. Mulțumim. Această pe mai că să vedem la
la cântar. Să cântărim un pepene, dar cred că acest Cântare cântar de 15 kg. Să vedem Depășește. Opa, Dați-i drumul. opa. Deci deja depășește 15. Nu, are în jur de 17 kg. Sunt produsul humusil cu sulf. Din plante, deci. După cum observați, această plantă a fost atacată de mană. În Da. momentul în care am constatat atacul de mană, a fost un atac masiv. Noi am fost plecați din fermă și Când ați venit, ați văzut-o și-a făcut de cap. și a făcut Când de cap. am venit în fermă, am făcut un tratament cu humusil cu sulf Da? și uitați rezultatele. Vița parcă s-a Revigorat. renăscut. Și în plus trebuie să specificăm că această viță a fost degerată la Această temperatură. viță a suferit și în timpul iernii datorită temperaturilor scăzute, Și a fost iar tăiată după de jos. tăiere, da, și după Pentru tăiere, când regenerare. lucrurile s-au umflat, am avut iar un val de ger care a distrus în totalitate și din nou am făcut tăieri, iar Ce soiuri sunt, de masă sau de... soiuri de masă, da, numai soiuri de masă avem. La anul mâncați struguri, anul acesta cu... Anul acesta noi depindem în mare măsură nu numai de... Deci a fost complet distrusă vița. Și totuși humusilul cu sulf a Și putut... totuși humusilul cu sulf a făcut... A oprit atacul. atacul de mană și planta Și pe din toată, nou- pe toată suprafața. Pe toată suprafața. Aveți 100 de butași, cât aveți pentru sticlă? 350. 350 de butași și toate soiurile s-au comportat la fel. Da, Da. da. Deci nu ați avut soi care să ziceți că Nu. Nu. humusilul cu sulf a putut să facă treaba aceasta. Da. Se vede în condițiile care chiar și acum a plouat foarte mult. Vedeți? Așa, așa. Da. Vedeți, unele încă mai sunt... Așa era... Așa în margine probabil Toată, unde s-ar toată. fi mai puțin. Da. Dar unde... Dar vedeți că și-a revenit. Bine. Da. Urmează să-i mai facem încă un tratament și... Să mâncați struguri la anul. La anul